Capitolul 18. După aceea am văzut poporându-se din cer un alt înger care avea o mare putere. Și pământul s-a luminat de slava lui. El a strigat cu glas tare și a zis: a căzut Babilonul cel mare, a ajuns un locaș al dracilor, o închisoare a oricărui duh necurat, o închisoare a oricărei păsări necurată și urâte. Pentru că toate neamurile au băut din vinul mâniei curviei ei și împărații pământului au curvit cu ea și negustorii pământului s-au îmbogățit prin risipa desfătării ei. Apoi am auzit din cer un alt glas care zicea: ieșiți din mijlocul ei, poporul meu, ca să nu fiți părtași la păcatele ei și să nu fiți loviți cu urgiile ei. Pentru că păcatele ei s-au îngrămădit și au ajuns până în cer și Dumnezeu și-a adus aminte de nelegiuirile ei. Răsplătiți-i cum v-a răsplătit ea și întoarceți-i de 2 ori cât faptele ei. Turnați-i îndoit în potirul în care a amestecat ea. Pe cât s-a slăvit pe sine însăși și s-a desfătat în risipă, pe atât dați-i chin și tânguire. Pentru că zice în inima ei: șed ca împărăteasă, nu sunt văduvă și nu voi ști ce este tânguirea. Tocmai pentru aceea, într-o singură zi vor veni urgiile ei, moartea, tânguirea și foametea, și va fi arsă de tot în foc, pentru că Domnul Dumnezeu care a judecat-o este tare. Și împărații pământului, care au curvit și s-au dezmierdat în risipă cu ea, când vor vedea fumul arderii ei, o vor plânge și o vor boci. Ei vor sta departe, de frică să nu cadă în chinul ei, și vor zice: vai, vai, Babilonul, cetatea cea mare, cetatea cea tare, într-o clipă ți-a venit judecata. Negustorii pământului o plâng și o jălesc, pentru că nimeni nu le mai cumpără marfă de aur, de argint, de pietre scumpe, de mărgăritare, de in subțire, de purpură, de mătase și de stacojiu, nici feluritele lor soiuri de lemn, de tin, tot felul de vase de fildeș, tot felul de vase de lemn foarte scump, de aramă, de fier și de marmură, nici scorțișoara, nici mirodeniile, nici miroznele, nici mirul, nici tămâie, nici vinul, nici undelemnul, nici făina bună de tot, nici grâul, nici boii, nici oile, nici caii, nici căruțele, nici robii, nici sufletele oamenilor. Și roadele atât de dorite sufletului tău s-au dus de la tine. Toate lucrurile alese, strălucite, sunt pierdute pentru tine și nu le vei mai găsi. Cei ce fac negoți cu aceste lucruri, care s-au îmbogățit de pe urma ta, vor sta departe de ea, de frica chinului ei. Vor plânge, se vor tângui și vor zice: vai, vai, cetatea cea mare care era îmbrăcată cu in foarte subțire, cu purpură și cu stacojiu, care era împodobită cu aur, cu pietre scumpe și cu mărgăritare. Atâtea bogății într-un ceas s-au prăpădit. Și toți cârmacii, toți cei ce merg cu corabia pe mare, marinarii și toți cei ce câștigă din mare stăteau departe. Și când au văzut fumul arderii ei, strigau: care cetate era ca cetatea cea mare? Și își aruncau țărână în cap, plângeau, se tânguiau, țipau și ziceau: vai, vai, cetatea cea mare, al cărei belșug de scumpeturi a îmbogățit pe toți cei ce aveau corăbii pe mare, într-o clipă a fost prefăcută într-un pustiu. Bucură-te de ea, cerule! Bucurați-vă și voi, sfinților, apostolilor și prorocilor, pentru că Dumnezeu v-a făcut dreptate și a judecat-o. Atunci, un înger puternic a ridicat de jos o piatră ca o mare piatră de moară, a aruncat-o în mare și a zis: cu așa repeziciune va fi aruncat Babilonul, cetatea cea mare, și nu va mai fi găsit. Și nu se va mai auzi în tine nici sunet de alăute, nici cântece din instrumente, nici cântători din fluiere, nici cântători din trâmbițe. Nu se va mai găsi la tine niciun meșter în vreun meșteșug oarecare. Nu se va mai auzi în tine vuietul morii. Lumina lămpii nu va mai lumina în tine și nu se va mai auzi în tine glasul mirelui și al miresei, pentru că negustorii tăi erau mai mari pământului,
pentru că toate neamurile au fost amăgite de vrăjitoria ta. Și pentru că acolo a fost găsit sângele prorocilor și al sfinților și al tuturor celor ce au fost junghiați pe pământ. E se lamentarão sobre ela, porque ninguém comprará mais as suas mercadorias. Mercadorias de ouro e de prata, e de pedras preciosas, e de pérolas, linho finíssimo, e de escarlata, e de seda, e de grã, e toda a madeira odorífera, todos os móveis de marfim, todos os móveis de pedras preciosas, e de cobre, de ferro, e de mármore, e de cinamomo, e de cheiro de bálsamo, e de incenso, e de vinho, e de azeite, e de flor de farinha, e de trigo, e de bestas de carga, e de ovelhas, e de cavalos, e de carroças, e de escravos, e de almas de homens. Os frutos do desejo da tua alma se retiraram de ti, todas as coisas fígeis e formosas que têm faltado, não as acharão jamais. Os mercadores dessas coisas enriqueceram, estarão longe dela, por medo dos tormentos dela, chorando, fazendo pranto e dizendo: ai daquela grande cidade, que estava coberta de linho finíssimo e de escarlata e de grã, e se adornava de ouro e de pedras preciosas e de pérolas. Uma hora só, desapareceram tantas riquezas. E todos os pilotos, e todos os que navegam no mar, os marinheiros, e quantos negociam sobre o mar, estiveram ao longe. Vendo o lugar do incêndio dela, clamaram, dizendo: que cidade houve semelhante a essa grande cidade? E lançaram pó sobre as suas cabeças, e fizeram alarido, chorando e lamentando, diziam: ai daquela grande cidade, na qual enriqueceram todos os que tinham navios no mar com os preços dela. Em uma hora foi desolada. Mas exultai sobre ela, ó céus, exultai vós, santos apóstolos e profetas, porque Deus julgou a causa vossa quanto a ela. Então um forte anjo levantou-se em alto uma pedra, como grande mó de moinho, e lançou ao mar, dizendo: assim, com esse ímpeto, será precipitada aquela grande Babilônia, e
de sorte que ela não se achará jamais, não se ouvirá mais em ti, nem a voz de tocadores de cítara, nem de músicos, nem de tocadores de flauta ou de trombeta, nem se achará mais em ti artífice algum de qualquer mistério que seja, nem se tornará mais a ouvir em ti o ruído da morte, e não luzirá mais em ti a luz das lâmpadas, nem se ouvirá mais em ti a voz do esposo e da esposa, porque os teus mercadores eram como príncipes da terra, porque nos teus encantamentos estavam todas as gentes. Nela foi achado o sangue dos profetas e dos santos e de todos aqueles que foram mortos sobre a terra.